Dramă în Târgu Mureș. Un actor al Teatrului Național din oraș a fost găsit mort într-un apartament. Sergiu Marocicu avea 34 de ani. Se afla în plin proces de divorț și trecea printr-o depresie puternică. O anchetă este în plină desfășurare, însă principala ipoteză a polițiștilor este că bărbatul și-ar fi pus capăt zilelor. Vă avertizez că urmează detalii care vă pot afecta emoțional. Prima dată când am primit un rol în teatru, s-a nimerit să fie rolul din Crimă și Pedeapsă. Ia-o ca un, cum să zic, ca un bătrân înțelept atunci dă un sfat. Nu încurcăm scena cu viața. Îndrăgostit de arta spectacolului, Sergiu nu a mai urcat pe scenă din 2019. Abandonase teatrul pentru a se dedica celor doi copii. Recent însă relația cu soția sa a început să se deterioreze. Vecinii povestesc că certurile celor doi ajunseseră chiar în atenția poliției. Femeia l-a părăsit și a intentat divorț. A obținut chiar și în ordin de protecție. Sergiu nu mai avea voie să se apropie de ea la mai puțin de 100 de metri. Era distrus, săracu, suferea enorm. Era un om extraordinar. Fiecare dimineață ne întâlneam, ducea copiii la școală. Era un băiat foarte inteligent și popular. Tot blocul ăsta îl stima și îl iubea. Ieri, actorul a încălcat obligațiile impuse de judecător. A mers la locul de muncă al celei care era încă soție și s-au certat. A dispărut până la venirea polițiștilor. Astăzi, oamenii legii l-au găsit fără suflare în casă. Când ăștia de la Smurd au intrat, deja era mort. Eu cred, pentru custodia copiilor, au făcut tragedia asta. Că tare, tare mult îl iubea copii și, într-adevăr, 99% el se ocupa cu copii. Acesta a fost transportat la IML Târgu Mureș pentru efectuarea autopsiei, în vederea stabilirii cu exactitate a cauzelor decesului. Nu au fost identificate urme care să indice faptul că acesta ar fi fost victima vreunei infracțiuni. Autoritățile au deschis o anchetă și fac în continuare cercetări. Cel mai probabil, spun surse din anchetă, bărbatul și-a luat singur zilele.